Salutare toată lumea, astăzi facem un episod de stand-off. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și share. Și vreau să vă urez Halloween fericit, fiindcă tocmai a venit Halloween-ul. Adică eu postez videoclip posta mai târziu, fiindcă am luat și eu o pauză. Așa. Și să nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și share. O să pun un pic pe pauză. Am revenit. Așa. Mergem aici. Am dat pe modul Arms Race. Și după cum vedeți mi-a picat și un skin de la o cutie, că am dat un match și că am făcut multe kill-uri. Mi-a dat o cutie. Nu trecem. Mergem. Aici unde s-a dus? Cred că l-a omorât cineva pe ăla. Nu, ia uite-l. Am luat o nouă armă, însă la armă. Primul mi-a dat ăla cu P90. M-a rupt. Ești nebun. Și-am... Iată-l. Bă, dar câți trag, men? Bă, unul are shotgun. Așa, mergem. Nu, trebuia să apară și unul pe la spate, că dacă nu apărea, nu eram... Bine. Să dăm cuțit. Hai mă, nu vreau să dau cuțit. Așa. Pam. Uite, ia uite-l. Ia uite-l pe nebun. A dispărut. Nu. De ce? Să mergem acolo. O să merg la ei în bază. Așa. La P90. Da. Așa, să mergem. O să stau un pic pe loc. Sper să nu mă omoară nimeni. Să car arma. Așa. Stați un pic. Un moment. Am băut și un pic de apă. Mi-a fost un pic de sete. Așa. Sper că nu m-a omorât nimeni. Am 53 HP. No, leave game. Cam așa fac, eu trag un glonț și... Bă, da, mulți stau în turn și... Da, stau în turn. Ce m-a speriat! Cionule! Cuțit de reclamă. Am omorât pe unul cu 4 HP. M-a luat unul.
Oare cine are pistolul? Sper de la noi din bază. Bă, da, sunt alții cu AVP. Care stau fără să vezi. Te iau fără să vezi. Uite, încă unul m-a luat. Adică te omor fără să vezi. Uite. Sunt la arma nouă. Bă, ce mi-a... Cred că mi-a dat nou scop. La armă. Unul e la... Are 10 kg. Bă! Uite, ia uite-l cum stătea. Bă, da! Ce? Sunt așa... Trăgeam cu shotgun-ul de la depărtare. Eu câte kill-uri oare am? Hai, te rog frumos. L-am omorât. Ce i-am făcut? Pe unul aici. Bă, da, sunt alții care stau în ușă. Mort. Bă, mi-a dat... Am crezut că mi-a dat lamă. Pam. Nu, de ce? Venim aici. Bă, dar de ce? Cam atât a fost cu episodul de azi. Eu am fost Arami și pa, pa!